O trezit aia să vină, băga mea și pula în familie. Când te bați. Hai, sărim aici? Los Higos ăla. Ha? Hai, pula, dă-i în poala pe aici. Hai, Andrei, că tu sari. Da drumul la live. Care sare Impala să nu mai sare. Vai, colată, mă doare coloana. Dar ăsta Cristi ce face? Nu intră. I don't know. Someone has Hai been să here. Watch să out! jucăm. Uite. 2, 3. Full squad, full squad. Du-te jos, du-te jos. Ia un pic că Enemies blocurile. ahead! Nu, să luăm noi blocurile, zic. Watch Bă, out! ăia am văzut prin... Nu, Watch uite out. aici, uite aici. Lângă noi. Hai, repede că luăm. Să vezi ce iau pe față. Hai, nu găsesc chiar armă. Hai că dacă găsesc... Nici eu. Bă, ești nebun la capăt, ce Marked a dracu ești? location. Ăsta Ce ne mai rămas cu jocul deloc ăsta? cu noi. Dacă Bă, vine dar cu deloc, pistolul. bă. Acum. Dar nici de ăla nu am. De ăla am găsit. O să-mi bag ciorzo, jocul ăsta. Handicapat, mă. Clar că ești Scorpion. nebune. Trebuia să filmezi jose. Scarelul. Îl iei tu? Și atunci eu iau Scorpionul. Stai așa. Uite la mine acum decidează. Bă, am aici la... Puti-o în pula mea, bă, că n-ai cum, mă, deci n-ai cum, mă, mâncat la putul tău. Putu-s morții, măti, în gură, ăștia de unii morții mamilor au apărute. Enemies ahead! Să-mi bag pula în el joc. Deci n-ai cum, mă, n-ai cum, dă-mă în pula mea. Mă Că și fut român. în el din meci. Dă-i finish, băga mea, vezi că mai ai unul jos. Nu te prost ăla. Dă-le și cu tigaia. Aveți grijă în spate cum mai aveți. Marș în pula mea la lobby de români. Ai o dă-i putui morții. Slabule. Dă-te să-mi Nu suși știi. pula, că dai la finish, dă-te în morții, mătii de infect. Dă-te în pula mea de Îl bag. toxic. Marș, Îl bag mânca pula în mea gură, pula cum ai în zis că lobby. tu ai zis să-ți o Te-a bag. făcut al meu, dă-te în pula mea de jec. Suși Bă, pula și tu cu familia ta, fii dă-te în atent. morții mătii. Îți găsesc eu profesoară de română și să o plătesc eu numai să vezi tu să vorbești. Nu te duci așa, nu te duci așa.
Plătesc Te așteaptă, profesor, fraier. română. Noi? Eu ți-am spus, bă, adevărul. Ieși în pula mea în lobby, n-auzi? Nu te-o băga nimic în seamă. Îmi Vezi, Dar noi suntem camper. Vezi că-ți vine și Nicu la lobby. Ia-l și pe ăla. Ia-l și pe Vezi că-s Nicu la după lobby. cutie, Andrei. Îs după cutie, Andrei, aruncă-le o grenadă. Să o iei prin stânga. Să-l iei și pe Nicu la lobby. L-am luat, mă. Să-ți iei și româna, hăi. Dă-ți Să-ți de iei și viață, româna cu dă-ți de tine. viață. Eu vorbesc mai corect gramatical ca tine. Marș, mă, viermi la lobby, dă-te morții, Ce mă, prost e ăsta, tu știi accentul de moldovean sau ce? Handicapatule. Să-mi suci pula și mie și la tot squad-ul, dă-te în pula mea. Dă-te în pula mea de orteană împuțit, dă-te dracu. Să-ți dau la muie. Dar ce ești, mă, mânca mie pula. Ieși Ce- pe pizda, mă, te marș, dă-te în pula mea la lobby, ieși tu la zici lobby, că noi dă-te. suntem, tu zici că noi suntem moldoveni. Atunci tu ce pula mea ești, mă, olteanul pulii? Prima dată la hotel mi-am pus o mână ră. Așa e ca idee. A doua tură mi-a Marș la lobby, marș la lobby, dă-te dracu, Watch că out. v-au făcut ai mei pe toți. Când ți-am Ieșiți în pus pula pula mea pe de Watch umăr, out. te striga ușa pompierul pe aici, pe Watch Miramar. jeguri împuțite, ce sunteți, jucați numai la finish. Dă-vă în pula mea de jeguri. Lasă, frate, ce mai treabă? Marș în Watch pula out. mea No, și tu fi- că nu te-o băga nimeni în Te-am seamă. bătut, te-au bătut ăștia cu nepoții, te-au bătut, hai. Uite cu nepoții te-am bătut, hai. Marș la lobby, dă-te Unde dracu. îs? Îs în San Martin, ai dat Bă, unul tu te în versus pula mea de mea. jeg și tu te-ai Ai trezit dat și tu unul acum, versus dă-te pula dracu. mea, ai dat. Unul versus pula Ai mea dat e cu dat. pula mea, ai dat, ai dat. Ai Ai dat cu dat pula cu mea pula pe la unul. gură, marș, dă-te dracu la lobby. Marș în pula mea că deja îți miroase gura a spermă, dă-te dracu. Te n-auzi cât de la tine, Și mă, ți-în surdule. pula mea de aici, că v-o bătut ai mei, dă-vă dracu de infecție. Bă, terminatule, auzi, marș în prostii. pula mea, că tu suferi de audiență aici, dă-te în pula mea de aici, de sclav. Caută, bă, și vei afla dacă ești prost. Bă, copii, dă-te în pula mea de aici, de Da. foame și tu el joacă PUBG. Dă-te în pula. Bă, nici RP nu vă-l permiteți, dă-vă în pula mea de sclav. Stai că poate pe ăsta, pe numărul 4, l-am înjurat. Pe mine? Da. De ce să mă înjur pe mine? Nu, păi poate vorbeai și tu pe alt sau... A, nu m-am vorbit deloc, eu vă ascultam doar, eram concentrat Doamne. să-i bat pe ăștia. Am vrut să-i bat cu tigaia, dar nu știam că mai Aha. sunt, nu știu, erau 3 români. Hai să mergem să ne batem cu ei, cu numărul 2. Bă, Okay. fiți atenți, veniți repede pe cadru, că acolo sunt. Vă Da, aștept. pe ea campează acolo. Cine e șmecher să vină în San Martin? Să-i arăt eu cum se joacă. Dar cine vorbește? Era pe ăla acum sau? Nu, eu le zic să Ah. meargă așa, nie, aiurea. Haide în Da, seama, dracu, infecte, Ce ai, mă, de retardat? scârbă de român. Ha? La moldoveni? No, solo ei. Haide Andrei, mergi? Dar ce face Un- băiatul ăsta? Un ardelean. Vezi că ai player.
Nu are. Ha? Ce să zic? Păi, ce-am, ce să zic? Unde ți-e squadul? Unde ți-e squadul? Du-te în pula mea de motoretă. Ah. Aha. Nu, las că e bine. Dacă te-ai învățat așa să joci. Bă, vere, dar ăla ce comenta, ce tare era. Eu dat ăsta cu SLR-ul, eu bătut de în pula mea de infect și al... Ce gopărit. Mă dă cu shotgun-ul la spate. Hai și eu am bătut 3 români. Da? Bă, n-ai văzut că s-a trezit el bănățean împuțit. Se ia la trântă cu pula mea. Și vine frate la 1 versus 1, nu mă la... Auzi că el face 1v4, auzi acolo. Și el s-o ia la 1 cu SLR-ul mâncat, tot squadul lui. Watch out! O Marked a făcut location. cu ciocanul nostru și... A făcut pe dracu, n-a fost în stare să mă bată în față, aveam foarte puțină viață și n-a putut să mă bată. Bă, ce-a pe dracu să-l ia. Bă, ce aia. Au dat finish de goșii. Bă, ăștia care sar, ăsta... Care joacă Miramar, să nu mai jucați, bă, că numai bot sunteți. Vai lume, băi, și ce noroc a avut ăla, e. Putu... Îți fut eu, infect. Pe unde? Eu aveam, nu mai știu, 12 glanțe pe scarele. Și aveam scorpionul. Eu nu mai aveam deloc, l-am luat pe unul, l-am pus pe unul jos și nu i-am dat finish pe asta. Deci fii atentă numai cum joacă jegurile direct finish, nu mai te pune în loc. Las că și noi așa să jucăm, ce să vorbești, mă, când ăsta, bam, bă, încolo, jucați. Nici să n-apucă să scoată în cuvânt, că să-i dai finish. Sunt foarte toxici românii, frate. Joacă la rank, lasă vezi și de rank le fute-o peste cap. Putu-i morție mamelor, dar nici nu mai iertă, de acum poate să roage, poate să Vorba roage aia, în cap meci, nu am mamă, nu am tată. Că joc. Dă-i în față, că e în față drog. În meci nu ai mamă, nu ai tată. Da, dar mi ciudă în pula mea, băi, și Te oprești puțin aici la rici, frate. Da, te mai în față. Oprește-te aici, la rici ăsta. Watch out! Du-te și rotează, lasă-mă pe mine aici să te țin dacă e ceva. Hai, fugi. Nu-i nimic acolo. Andrei, mi-a făcut plăcere să te văd aici în meci. Ți-am dat un smoke acolo. Poate mai reziști și tu. Uite, s-a dat flare gun. Cred că marginea asta. Da, hai. Mamă, și ce nervi mi-au creat. Auzi o toxic, băi. El face el 1v4, auzi. După război mult vite se arată, știi? El face 1v4 cum are ca automat în mână. Stai că nu mai știu unde e. Bă, dacă aveam un M16 sau un Mini 14, fac Marked plată a și cum location. îl făceam pe ăla. Mergem după munte, nu? A, pe munte, ok. Dar nu știu unde, dar nu știu că în pula mea o sărit ăia Da, acolo. munte 6. Dar dă-te în pula, m-am urcat cu mașina De aici. când Solejan, de când ăsta urcă până aici? Habar, nici prima dată Urcă, când dă-l. Urcă, dă la mama lui A, dracu. uite-l aici. Motorul parcă nu Marked a urcă, adică location. te știi. Hai să ne urcăm înapoi în mașină.
Ei, poate n-are benzină. Poți să mai urci? Da, bă, Andrei, cum mă faci de râsă. Să văd dacă pot să te iau. Hai că m-am dus pe pulă. Nu, mai că nu mai pe mașină, gata. Am pus-o bine. Nu cred, mor. A, n-am murit. Am buggy. Da, uite, Slero, acum. Deasupra mea buggy. Vezi, Andrei, că tu ești sus. Ăștia văd să urce sus pe munte ca să vezi. Te-ai blocat aici, coaie. A, nu-l văd. A, nu mai pot să mă urc sus. Parcă prin spate. Sau eu așa pe colț, pe ăsta. Să nu mă bată, să... Mai în stânga, Andrei. Nu pe aici, nu... Pe aici poți să urci. Urcă înapoi sus, cum ți-am zis eu. Ia-o pe stânga. Pune arma în spate. Ușor. Mai. Acum, Eu pe aici, prin dreapta, că poți. așa urcă. Dar pe aia mare nu poți, fără buggy nu poți. Am eu un molotov. Bă, trec ăsta, le-ai dat. Scuză-mă, am zis că Uite-l. Deasupra? Da. L-ai bătut pe ăla, nu? Avem deasupra aici, a tras spre el, vezi că dacă grenade. Andrei, nu mai sta așa, că te ia la de sus, tati. Păi zici că te duci. Dacă vii pe aici după mine, să știi că urcăm sus, dar nu știu... Ai, că am ieșit. Băga mea-și pula. Că am căzut. Ai ieșit la lobby, mă? Da, hai în lobby. Pot. Hai că vin. Am scăpat de minus. Unde s-a dus ăla cu buggy? Cred că a plecat de aici ăla cu buggy. Zona e în Watch partea out! asta. L-ai luptat pe ăla? Are ceva de viață? N-am nimic, da. Nu cred că mai sunt aia acolo, că au plecat. I got Da, supplies. Da, mulțumesc. Marked a location.
Mai sunt destui. Mașină pe munte acolo. Watch Aici. out! Watch out! Marked a vehicle. Am mai găsit și o pastile de-astea. Am mai găsit ceva, îți dau și eu dacă... O vestă e bună. Nu, mă-ți dau un scop de 4. A, și am avut 2 și l-am aruncat. Să văd dacă găsesc o vestă. Dacă vezi o vestă pe acolo. Da. Au. Nu, am tras din greșeală. Am din greșeală. Watch out! Watch out! Vin eu acum. În asta mare. Marked a location. A, uite una jos aici. Mamă. Da, am găsit-o. Mai sunt 8. Da, mai am 5 kill-uri, doar ce am văzut pe aia 3 români acolo și atât. A, și încă 2. Da, pe mine m-a bătut fără aerul ăla, stătea în casă. Am văzut că e bătut pe eu l-așteptam acolo, am văzut că pe ăla îl urmăreai, dar era deasupra mea acolo, pe container, și n-am făcut să-l bat. Ah, da, uite, suntem la mașină aici noi. Marked an airdrop. Buggy. Am auzit buggy. Nu știu dacă am auzit bine. Cred că m-au înșelat căștile astea. Dacă luăm muntele ăsta aici, e bine. Dar numai să n-aibă fraieri aia, snipere. Marked a location. Da, am auzit buggy eu, da. Să nu fie aici Marked la a casă. vehicle. Marked a location. Mai am 9%, sper să mă țină bateria asta. Deocamdată nu, că nu-l folosesc telefonul. M-am mutat recent pe telefon, că jucam pe tabletă, că merge mult mai bine pe telefon. Nu am frame-uri așa mari. Am un Huawei, dar nu e foc. Are doar... Da, nu mi-a luat-o, mi-a luat-o pentru filme, pentru asta mai mult, acum 2-3 ani de zile și... Am zis hai să încerc și PUBG, dar acum am un Marked an S10. airdrop. Da, dar l-am văzut. Dar unde stau fraieri? Ba da, vezi că e bun, are 8 GB RAM memorie. Adică se mișcă super bine.
Hai să încercăm să... Dar cred că mai mult ca sigur sunt Watch acolo out! ei. Auzi, eram sigur că acolo sunt. Hai să coborâm pe dreapta. Nu, ai dat? Ah, bun. Și-a luat finish? Oh, nice. Dacă... Da, nu prea joc asta, așa nu stăpim. Abia am învățat cu giroscopul ăsta să joc. Marked a location. Are hit? Ce hit i-am dat la fraiere? Opa, sniper. Hai că avem zona, e nice. Nice. Hai să înaintăm. Cred că mai sunt full squad aici. Opa, dreapta. Aici la case. Watch out! Da, rămâi aici un pic. Opa, deasupra noastră, deasupra noastră. Hai să vedem dacă pot să-l scop pe ăsta de aici. În 7% nu te închide, mă. Hai să fug repede, să-l bag la încărcat. Gata că am scăpat. Nu cred. Unde e? Da, din fața ta te-a dat-o. Ah, gata, l-am văzut. E în față. Da, avem regi, e în față de tot el. Gen pe aici, pe Watch undeva. out! Nu poți să te bați cu el la distanță, că te bate, că nu. Avem și aici, jos, ai ideea. Cred. Da hit-ul ăla. Asta e să-mi bag viață. Coboră pe jos, zic eu. Hai să... A, nu cred, mă. Marked a location. Na, ce să fac, că erau doi, nu știam în care să... A, erau trei, erau... Ah, bravo lor. Au avut poziție acolo. N-am avut nici poziție acolo, nu ce să...